Alo, unde te bagi, duduie? Ce ți-aș arăta o mulțime de tute așa ca tine. Și tu, nene, unde te duci? Ai program de dat la burtă, sarmale și carne multă? Doamna cu Fiatul roz, ia duceți-vă în Slovacia, nu în Fiat, cu Dacia. Ce mă, n-ai bandă destulă? Păi să-ți iau familia în spate, că am locuri separate. Pietonul în blugi e roșu, deci să mă suni dacă mergi prin stațiuni. Aveam o grămadă treabă, dar acum mai fac o la mulți ani cu sănătate și fără drum.